Seceta a ucis orice boare de vânt. Soarele s-a topit și a curs pe pământ. A rămas cerul fierbinte și gol. Ciuturile scot din fântână nămol. Peste păduri tot mai des focuri. Dansează sălbatice, satanice jocuri. Mă iau după tata la deal, printre târșuri, și brazii mă zgârie, răi și uscați. Pornim amândoi vânătoarea de capre, vânătoarea foametei în munții Carpați. Setea mă năruie, fierbe pe piatră, firul de apă prelins din cișmea. Tâmpla apasă pe umăr, pășesc ca pe o altă planetă imensă, străină și grea. Așteptăm într-un loc unde încă mai sună, din strunele undelor line, izvoarele. Când va scăpăta soarele, când va licări luna, aici vor veni în șirag să se adape, una câte una, căprioarele. Spun tatii că mi-i sete și-mi face semn să tac. Amețitoare apă, ce limpede te clatin. Mă simt legat prin sete de vietatea care va muri, la cea oprit de lege și de datin. Cu foșnet veștejit răsuflă valea, ce îngrozitoare înserare plutește în univers. Pe zare curge sânge și pieptul miroșu de parcă, mâinile pline de sânge pe piept mi le-am șters. Ca pe un altar ard ferici cu flăcări vineții și stelele uimite clipiră printre ele. Vai, cum aș vrea să nu mai vii, să nu mai vii, frumoasă jertfă a pădurii mele. Ea s-arătă săltând și se opri, privind în jur un fel de teamă, și nările-i subțiri înfioară apa cu cercuri lunecoase de aramă. Sticlea în ochii umezi ceva nelămurit. Știam că va muri și că o s-o doară. Mi se părea că retrăiesc un mit cu fata prefăcută în căprioară. De sus, lumina palidă, lunară, cernea pe blana-i caldă flori stinse de cireș. Vai, cum doream ca pentru întâia oară bătaia puștii tatii să dea greș. Dar văi levuiră, căzută în genunchi, își ridicase capul, îl clătină spre stele, îl prăvăli apoi, stârnind pe apă fugare roiuri negre de mărgele. O pasăre albastră zvâcnise dintre ramuri și viața căprioarei spre zările târzii zburase lin, cu țipăt ca păsările toamna când lasă cuiburi sure și pustii. Împleticit m-am dus și am închis ochii umbroși, trist străjuiți de coarne, și-am tresărit tăcut și alb când tata mi-a șuierat cu bucurie: avem carne. Spun tati că mi-i sete și-mi face semn să beau. Amețitoare apă, ce întunecat clatin. Mă simt legat prin sete
de vietatea care a murit, la ceas oprit de lege și de datin. Dar legea ni deșartă și străină, când viața în noi cu greu se mai anină, iar datina și mila sunt deșarte, când sormei flămândă, bolnavă și pe moarte. Pe o nară, pușca tatii scoate fum. Vai, fără vânt aleargă frunzarele duium. Înalță tata foc înfricoșat. Vai, cât de mult pădurea s-a schimbat. Din ierburi prind în mâini fără să știu un clopoțel cu clinchet argintiu. Dar pe frigare tata scoate în unghii inima căprioarei și rărunghii. Ce inimă? Mi-e foame, vreau să trăiesc și-aș vrea. Tu, iartă-mă, fecioară, tu, căprioara mea. Mi-e somn, ce înaltă-i focul și codrul ce adânc plâng. Ce gândește tata? Mănânc și plâng. Mănânc.